Un nou scandal ia amploare, doamnelor și domnilor, pe internetul românesc. O nouă piesă lansată de frații Velea provoacă dezbaterea aprinse online. Inspecția avertizează asupra riscului expunerii minorilor la un limbaj inadecvat conform sursei B1 TV. Și după cum știți, așa este. Frații Velea de ceva timp, mulțumită părinților, adică Antonii și Velea, au început să se expună pe diverse platforme, TikTok, Facebook, cred că au și YouTube, n-am căutat. Și acum și-au lansat prima piesă. Mă duc în club, o iau la dans. Și chiar nu înțeleg de unde atâta tam-tam și atâta scandal, să spunem așa, pentru că mai sunt și alte vedete care își promovează copiii. Să nu uităm de Anda și Măruță, care mai noi vezi și în reclame pe ei împreună cu copiilor. Dar asta se cere și se vrea mai departe, pentru că am avut artiști și trebuie să avem și generațiile lor, nu? Dacă Hagi a fost fotbalist, Ianis Hagi trebuie să fie ambiția și munca și mentalitatea, 3 de mână. dar nu intrăm în detalii. Și mai pe scurt, oamenilor chiar le-a plăcut. Iată câteva dintre reacțiile internauților. Alții chiar au fost foarte surprinși și, după cum puteți vedea, mai vor. Dar, ca și în trecut și eventual și în viitor, hate-ul este peste tot și involuntar apare, indiferent de vârste și de naționalitate. Însă trebuie să recunoaștem că e genul de melodie la care începi, la început dai din cap ironic și după 30 secunde te ridici cu o fredonezi fără să vrei. Iar refrenul pare făcut special să-ți rămână blocat în creier ca o reclamă la detergenți. Dacă mai țineți minte, Fairy are pentru tine. Iar beatul are suficient bounce cât să te facă să te simți brusc mai cool dacă ești de fapt. Pe scurt, nu știi dacă să râzi, să dansezi sau să o mai dai încă o dată la replay. Însă eu zic că merită o șansă și cei care sunteți fani trap sau ce-o mai fi și piesa asta, nu dați cu hate și încercați să promovați și să apreciați valorile românești. Pupici!